La România e mai greu ca la Piatra Neamț. Declarația îi aparține senatorului Ioan Chelaru, care susține că investițiile de la Roman, inițiate de primarul Dan Laurențiu Leoreanu, nu au generat suficiente locuri de muncă. Am spus lui Leoreanu foarte clar, s-a supărat pe mine, nu vorbește cu mine. Nu are decât. Ești, domnule, sigur că se vede, ați făcut niște lucruri în Roman. Din ce ați făcut? Aveți 100 de locuri de muncă pentru aia săraci la Roman? Ne acuzați pe noi, cei de la PSD, că noi am dat pomeni sociale. Da, poate uneori am dat și am greșit. Însă voi, dacă aveți o altă istorie, o altă mentalitate, acum ați trecut de pe stânga pe dreapta, veniți cu oportunități pentru oameni. Aveți milioane de euro cu programele doamnei Udrea. Bă, fraților, din acele milioane de euro la Roman faceți 3, 400, 500 de locuri de muncă. La Piatra Neamț am înțeles că nu-i nevoie, aici totul e bine. Dar eu vorbesc acum de la Roman, că la Roman e mai greu ca la Piatra Neamț. De partea cealaltă, edilul șef susține că toate investițiile din municipiul nostru s-au făcut și se fac cu mână de lucru de la Roman. Aceste investiții s-au făcut cu oameni, nu cu roboți sau cu cyborg. Înțelegeți? Deci n-au venit marțienii să lucreze pe aceste investiții, ci au venit oamenii. Și din investițiile din Roman remarcau la întâlnirea oamenii de afaceri, peste 94% s-au făcut cu firme din municipiul Roman. În cadrul firmelor din municipiul Roman muncesc romașcani. Deci cu oameni din Roman care au familii și locuiesc în Roman. Deci n-au venit nici roboți, nici marțieni, ci cu oameni. Toate aceste investiții au presupus lucrări, chiar dacă au fost și utilaje. Utilajele au fost conduse de oameni. N-au fost prin telecomandă, n-am ajuns încă la gradul respectiv de implementarea tehnicii moderne, deci tot cu oamenii. Deci răspunsul este că la toate aceste investiții care s-au implementat în Roman, ele s-au făcut cu oameni din major din municipiul Roman. Iar ei cunosc, cetățenii cunosc foarte bine acest lucru. Inclusiv activitatea de dezăpezire, inclusiv partea de reparații, stradală, spații verzi, toate au fost făcute cu firme numai și numai din Roman, în care lucrează romașcani. Salubritatea, nu mai vorbim, ca să vorbesc de cele de mentenanță. Iar la investiții, sigur că major au fost. V-am dat exemplu, firmele care lucrează, sunt circa 12 firme numai Pipidu. Toate din Roman. Da? Dacă punem numai câte 100 de oameni la fiecare firmă, înseamnă 1200 de oameni. Înseamnă cam cât, aproape cât are Petrotubu. Deci pe investiția numai Pipidu lucrează oameni cam cât sunt angajați în țevi. Lămuriri cu privire la acest subiect aduce și unul dintre consilierii locali PDL. Eu aș putea întreba, dacă dumnealui a întrebat acest lucru, să-l întreb pe dumnealui câte investiții a adus dumnealui în municipiul Roman și câte locuri de muncă a creat de-a lungul mandatelor pe care le-a avut în Parlamentul României. E ușor, adică tot timpul poți găsi nod în papură. Cuiva care face ceva, dacă nu faci nimic, normal că nu greșești nimic. Așa, de pe margine, adică nu de pe margine, fiind în miezul problemei, fără a aduce un sprijin comunității, sau poate nu știm noi foarte bine ce investiții a tras domnul senator sau domnul deputat în municipiul Roman, care să vină într-adevăr în sprijinul cetățenilor cu crearea de locuri de muncă. Pârghiile pentru municipalitate de crearea locuri de muncă sunt oarecum limitate.